Crăiasa zânelor, de George Coșbuc. Orcanul însuși stă domol și în gânduri dulci se pierde, când zânele cu pieptul gol răsar pe lunga verde. Ușoare ca de neguri fug prin liniștea adâncă, obrajii lor ca flori de rug sunt nesărutați încă. Vezi tu departe în răsărit aprins lucin ca focul palatul lor? Împrejmuit cu zid de argint e locul. Acolo ele în veci nu mor și vara în veci nu moare, iar ele-și au crăiasa lor și toate sunt fecioare. La țara lor nici zmei n-ajung, dar într-o zi, la poartă, bătu de drumul greu și lung, slăbită și mai moartă, o fată de împărat, cerând un loc de mas sărmana și să ruga milos de blând. Și cum te cheamă? Ana. Eu nu pot anu să-ți descui, acest drept al meu nu e. Crăiasei noastre am să-i spui să vie să-ți descuie. Pun nor de aur lunecând a zânelor crăiasă, venea cu părul râurând râu galben de mătasă. Crăiasa în purpur și în smarald s-ascunde, nu s-ascunde, străbați cu ochii viul cald al formelor rotunde. Ard flăcări ochii ei crăiești cum stă la zid plecată. Descui, dar eu mă tem că ești fecior. Ba nu, sunt fată. Și dându-i zânele adăpost, trăia cu ele soră. Dar într-o zi a fost ce-a fost că nu s-a dus la horă. Și având din el, ea se juca stând singură într-o vale. Pe-acolo doamna se plimba și-a dat de Ana în cale. Ce ai tu, Ana? Uite ce-i, crăiasa schimbă fețe, că n-a văzut în viața ei inel. Și ce mândrețe! Din piatra tronului, din rai cioplit în flori măestre, el singur unui fiu de crai de ajuns i-ar fi fost zestre. Și cum îi zici? Inel îi zic. Pe degetul suleget al zânei pus, pe cel mai mic, crescut părea pe deget. Ah, dă-mi-l mie, drăgălaș se roagă ea îmbătată. Ți-l dau, stăpâno, de mă lași să te cuprind odată. Crăiasa în veselia ei cu grabă se învoiește. Mă strângi la piept și atâta cei, și pieptul Anei crește. Și cum întinde brațul drept, mai viu-i bate pieptul și tremură strângând la piept pe doamnă sa cu dreptul. Atâta cei, dar m-a durut să nu pui mâna stângă. Și în urmă zâna s-a zbătut că prea mult vrea să o strângă. Așa fac și copiii în joc când nu-și înțeleg vrerea. Dar zânei i-a părut de atunci că i-a slăbit puterea. A doua zi, sub umbre rari de pom cu floare albă, făcea, având mărgăritari, din trânsii Ana salbă. Crăiasa vine iar, zărind frumoasa jucărie, aprinși-i ochi mai mult s-a prind să aibă acea mândrie. Ce-i asta? Salbă? Ard răzleți mărgeanuri roșii în pară și n-ai fi dat de ajunsul preț al salbei dând o țară. Și cui o dai tu? Pătimaș zâmbind crăia sangână. Ți-o dau și ție, de mă lași să te sărut, stăpână. Pe nimeni ea n-a sărutat, ori poate flori și fluturi, dar pentru salbă i-ar fi dat și 100 de săruturi. Așa fac doi copii în joc când nu înțeleg ce-i jocul. Dar zânei i-a părut de atunci că i-a perit norocul. A treia zi, privind în lac copila ca-n oglindă, cerca și nu putea pe plac un brâu pe trup să-și prindă. Crăiasa vine iar. Grăbit s-a încins atunci crăiasa și cât de strâns i s-a lipit de caldul trup mătasa.
Ea bate în palme, vede în lac că strânsă-i stă mai bine. Rotunde, ca un cap de mac, stau sânurile pline. Mai înaltă pare și în umblat mlădie ca o vargă. Ea simte cât de rău i-a stat în haina ei cea largă. Și ochii otrăvit de dulci, la brâu sălbatici cată. Ți-l dau, cu tine de mă culci alăturea odată. Dar, Anu, pentru ce nu-mi cere al ce? Că am eu multe. Nu vreau. Și în urma asta ce-i? De ce să nu asculte? Știți voi povestea când un fiu de împărat odată, înpept cu dor turbat de viu, s-a îmbrăcat în fată și având în loc de paloș fus și în loc de coif năframă, pe peptul tânăr el și-a pus altiță în loc de ramă. El stă pe tron și lângă el ce trist creiasa plânge, cu mâna ei cea cu inel rupându-și salba strânge genunchii lui. Ea stă în genunchi și brâul și-l dezleagă și părul desfăcut mănunchi îi umple fața întreagă. Eu toate, toate le-am pierdut și Dumnezeu mă piardă din ochii lui, că te-am crezut. El râde și-o dezmeardă. Acum nu-i timp să te bocești, tu vii cu mine acasă. Crăiasă, dacă nu mai ești, vei fi împărăteasă.